Anxietatea este un conflict între ceea ce îți dorești și ceea ce este interzis. De ce ne este frică să mergem să cerem ajutorul? Ne este frică pentru că nu suntem pregătiți pentru schimbare. Întotdeauna cea mai mare luptă este între dorință și rezistență. Dacă există un simptom fizic, o durere acută, se duc imediat la doctor. Dar dacă există o emoție sau o anxietate, îi zic lasă că mâine poate va fi mai bine sau lasă că mai trece o zi și încă o zi și încă o zi, până când starea respectivă pune stăpânire pe tine și atunci ai pierdut total controlul. Mâncarea pentru români poate reprezenta iubire, o formă de iubire. Fiecare popor are traumele lui. Trauma noastră a fost cu poftă sau nu. Ai văzut că mesele românilor trebuie să fie îmbelșugate, multe, pline. La noi treaba cu stelele Michelin și cu desenele în farfurie nu funcționează. Suntem un popor de mâncăcioși. Copiii sunt extensia noastră. Noi avem tendința de multe ori să le spunem copiilor: uite mama cum trebuie să faci sau uite cum trebuie să fii. Dar contează prea puțin pe lângă ceea ce văd ei la tine că faci. Aia este, de fapt, adevărata educație. Poate că pare simplu, dar nu oricine are disponibilitatea să stea în durere. E mai dureros să stai în neștiință. Cum strigă corpul că nu mai poate? Cum ne arată el asta? Corpul nostru întotdeauna este mai sincer decât mintea. Emoțiile neexploatate se simt în starea noastră de sănătate. Și e important să nu sari pași. Dacă urci treptele unei scări și ai sărit una, s-ar putea să cobori 5 după aia, să te împiedici. Corpul poate să devină atât de acid, se opune fertilizării pentru că tu psihic ești într-un alt fel de raport emoțional, este contraceptiv bio, dacă vrei. Psihanaliza este doar despre sex și complexul Edip? Nu, este și despre sex și complexul Edip, printre altele. Psihanalistul stă tăcut, nu spune nimic și doar interpretează vise? Adevărat sau fals? Fals. Total fals. Salut! Bine ați venit la un nou episod din podcast de antreprenor. Vreau prin acest podcast să vă aduc cât mai multe secrete ale longevității, așa că pentru azi am o surpriză, un invitat surpriză, dar până acolo vreau să fac un nou apel la cât mai multă atenție în ceea ce înseamnă un stil de viață echilibrat. Când vorbim despre echilibrat, vorbim despre alimentație, mișcare, partea asta de odihnă, dar astăzi, cum am zis că am un invitat special, am adus și partea mentală și anume stresul și alți factori care ne pot perturba sau afecta stilul de viață sănătos. Astăzi o am alături de mine pe Liliana Jurca, este psihoterapeut de formare cognitiv-comportamentală și psihoterapeut de formare psihanalitică. Bine ai venit, Liliana. Bine te-am găsit. Spune-mi puțin ce te-a făcut să alegi acest domeniu. Trebuie să-ți mărturisesc că nu a fost ușor să ajung psihoterapeut. A fost necesar să ajung la o anumită maturitate atât emoțională cât și intelectuală. Au fost ani în șir de căutări. Au fost foarte multe întrebări fără răspuns, repetiții care poate mă oboseau. Și a fost necesar să îmi cunosc dușmanul pe de rost. Și mi-am dat seama că dușmanul acela eram chiar eu. Așa a început lupta. De acolo. Cred că a fost o căutare. A fost o căutare intensă, da, și așa a început lupta, de acolo din interior, de unde se naște mereu autosabotarea. Și a fost necesar să mă destram ca să pot să mă adun din nou. Uneori îmi ciopleam degetele, alteori poate îmi sculptam viața. Dar în final, când am reușit să fac pace cu mine, mi-am dat seama că pot fi acolo pentru pacienții mei, pentru cei care astăzi încă luptă cu demonii lor. Interesant și din prezentarea ta și ceea ce ești tu prin formare. Care este diferența dintre psihanaliză și psihologia clasică? Eu încă nu-mi dau seama. Asta e o întrebare foarte frumoasă, cu atât mai mult pentru că în România nu e foarte clar locul psihanalizei. Oamenii au ajuns să facă diferența între psihiatru și psiholog. Poate ușor își face simțită prezența și psihoterapia, dar psihanaliza este mai greu de lămurit în privința pacienților, în sensul că pacienții
caută, vor să își rezolve un simptom sau o durere, dar nu știu exact de ce au nevoie. De multe ori poate se duc la psihiatru și caută medicamentație, dar au nevoie de suport emoțional, uneori caută la suprafață, dar au nevoie de ceva mai profund și în toate aceste căutări ajung să-și dea seama că au nevoie de psihanaliză. Aici a fost și cazul meu, pentru că și eu am început cu cele mai soft, la suprafață, și apoi am ajuns la psihanaliză. Nu la tine neapărat, dar dă-mi un exemplu, poate cineva să identifice de acasă. Am să-ți spun care este diferența dintre psihologia clasică și psihanaliză. Diferența constă în ani de muncă în profunzimea inconștientului. A fi psihoterapeut psihanalitic cu o formare complexă în psihanaliză sau psihanalist presupune un proces îndelungat și un demers extrem de elaborat și de profund, atât pe plan personal cât și pe plan profesional. Presupune o analiză personală îndelungată și o supervizare continuă. E un proces care nu se încheie niciodată. Asta nu e ca am trecut printr-o traumă în viața mea și gata, mă fac peste noapte. Nu, și îți spun și de ce. Pentru că nu poți epuiza inconștientul. Adică tu poți avea în inconștientul tău moștenire din inconștientul de familie, poți purta lucruri după tine despre care nu știi că nu ți aparțin. Și atunci tu nu poți să le epuizezi. Tu, printr-un proces psihanalitic, poți să dobândești instrumentele necesare pentru a te autoanaliza și atunci când apare o situație delicată, necunoscută sau când te intersectezi cu cineva care poate să scoată altceva la iveală din tine, vei ști ce să faci. Dar nu poți să epuizezi niciodată inconștientul. Asta mă duce cu gândul în altă direcție, în partea asta de control a noastră a oamenilor. Adică vorbim despre în subconștientul nostru atâtea lucruri, dar noi vrem să deținem control la suprafață sau încercăm cât de reală este această dorință noastră. Putem să preluăm controlul total sau este doar un consum enorm de energie și ar trebui să acceptăm că nu putem controla totul și să acceptăm și ajutorul din exterior sau de la specialiști. Aici sunt două lucruri care trebuie lămurite foarte bine. Nu poți să controlezi totul atunci când nu te cunoști. Dar poți ajunge să controlezi totul? Că asta e o întrebare pe care mă confrunt și eu cu ea. Poți ajunge să-ți controlezi stările. Există lucruri din exterior pe care nu le poți controla și care te pot atinge, dar atâta timp cât tu te cunoști foarte bine, vei ști de ce te-au atins, vei ști ce butoane ți-au apăsat și vei ști cum să acționezi. Și atunci tu ești în control. Și ai zis foarte bine și asta mi-a creat și mie declicul acum, că atâta timp cât te cunoști foarte bine. Deci asta vine și la pachet cu ce ai zis mai devreme, că după o lungă perioadă de autoanaliză, de cunoaștere, și așa mai departe, ajungi la asta. Nu te poți apleca asupra umanului dacă tu însuți n-ai trecut prin asta. Dar referitor la partea de control, aș mai adăuga ceva. Reușești să fii în control când te cunoști și atunci tu nu mai ești pe pilot automat. Dacă nu te cunoști, te trăiește viața pe tine, nu trăiești tu pe ea. Te trăiesc tiparele, te trăiește educația, te trăiesc amintirile de acasă sau ce ai văzut în familie. Și atunci tu mergi pe pilot automat fără să-ți dai seama și ai senzația că aceea este normalitatea. Mă duc în ceea ce se întâmplă și în social media și nu numai, în care sunt foarte multe persoane vocale împotriva educației, că sunt sistemul educațional ne îndobitocește. Și tu ai zis aici foarte bine că te trăiește educația, practic nu controlezi, ci tu ești format așa, dar nu deții controlul. Mi-a plăcut cum ai pus asta în evidență. Eu fac paralele în general. Foarte bine. Dau seama. Că vine foarte mult din ceea ce se întâmplă în societatea noastră și cred că cei mai mulți dintre noi vedem foarte multe informații în jurul nostru acum, având acces la tot ce înseamnă și creierul e bombardat cu fel și fel de informații și selectăm de acolo, dar de fapt, dacă nu ne cunoaștem foarte bine, acea selecție este de fapt pe aceste modele prezentate de tine, nici de cum pe un control dat de la interior. Băi, mă știu așa de bine încât știu că acel lucru mă ajută sau nu mă ajută. Asta mi se pare că ceea ce trăim în zilele noastre și volumul de informație, deși ne împinge către decizii,
de foarte multe ori, și în contextul spus de tine că dacă nu ne cunoaștem, de foarte multe ori e dăunător și cărăm după noi un volum de informație inutil. Nu crezi asta? Așa este, da. Aș fi făcut o paranteză la această cunoaștere, că uneori avem senzația că ne cunoaștem foarte bine, dar noi cunoaștem ceea ce este la suprafață. Și de multe ori, și bănuiesc că ai întâlnit, fiecare dintre noi am întâlnit în viața noastră, acei oameni care par foarte puternici și zici dintr-o dată, dar de ce a căzut? Că era foarte puternic. De ce s-a prăbușit emoțional? Pentru că era o autonomie falsă și era o putere construită ca mecanism de apărare, să se protejeze de anumiți factori. Adică era atât de antrenat de experiențele vieții încât devenise așa. Și atunci de aceea se prăbușește atât de ușor, că e o autonomie falsă, nu se cunoaște în adevăratul sens al cuvântului. Da, și eu întâlnesc prin prisma jobului meu oameni care vor să dețină controlul chiar și zice, băi, vreau să fac și eu niște sesiuni de fitness, dar n-aș face genoflexiunile că mă doare nu știu ce, sau nu vreau să fac aia că nu-mi place, un control de ăsta, ca și cum eu controlez. Asta este, eu dau din practică, nu neapărat la ce te-ai referit tu. Că întâlnesc acești oameni și după care îi fac jocuri și încerc și din viața de business ca să-i cunosc, pătrund un pic și tot așa. În control și la business. Aici aș face o analogie foarte frumoasă între psihologie și psihanaliză, că mă întrebai care e diferența dintre ele. Este fix ca diferența dintre Florin Cușbă și alți antrenori. Pentru că, sau personal trainer, cum vrei să-i numim. Și am să-ți spun și de ce. De multe ori te duci poate și te lași pe mâna unui profesionist, în cazul tău, și începi să ți se dea niște programe standard, nu? Stai un pic să le și zicem că lucrăm împreună, mi-ești pe mână la antrenamente ca să înțeleagă de unde și faci paralela aceasta. Da, Lili lucrează cu mine de ceva ani și ne petrecem zilele de la ora 14. Orele de la ora 14, da. Uite, eu pot să vorbesc despre acest lucru, adică pot să-mi dau cu părerea în cunoștință de cauză, întrucât am găsit în tine, ca profesionist, ceva mai mult, adică ceva mai mult decât poți găsi oriunde. Probabil acesta a fost și motivul pentru care am rămas să-mi cunosc corpul și în ceea ce privește antrenamentele și cât de mult duc sau nu pot. Ideea este că tu ai răbdare să asculți, să cauți un pic în profunzimea pacientului sau a clientului, cum vrei să-l numești, să înțelegi stilul de viață, să vezi când are energia cea mai mare și când are randamentul cel mai bun pe parcursul zilei. Adică nu este un antrenament standard. Nu este, să zicem, să mă corectez dacă greșesc cu ceva. Nu este ceea ce vezi la suprafață la un antrenament basic, să zicem așa, sau un antrenor basic. Nu se înțelege că vreau să-i... Da, nu, am înțeles. Să minimizez, să zicem... Aici pleacă și din perspectiva fiecărui specialist și nu doar în fitness, în toate domeniile, pentru că noi vrem să, nu știu, ca și antrenori de fitness suntem considerați, sau nu, antrenori de exerciții, că până la urmă oferim niște exerciții. Dar ne-am dus și către zona asta și vreau să fac paralela și cu toate domeniile. Deja sunt interconectate, partea emoțională, mentală, nutriția, mișcarea, gândurile, tot. Și normal că dacă pe om îl tratezi doar că trebuie să poți mai mult, apropo de ce spuneai tu, diferențele din ce ai simțit tu din propria experiență, dacă te-aș trata doar că trebuie să poți mai mult, în momentul ăla tu odată poți, a doua oară poți, a 10-a oară poți, dar a 11-a oară nu-ți mai face plăcere această împingere către limite doar din perspectiva că trebuie să poți fizic. Și dai o atenție la detalii care face diferența. Până și modul în care dai pauzele, până și modul în care ești atent ca celălalt să respire corect. Eu cred că secretul stă mai mult în consecvența păstrării și unui plan. Adică dacă ți explică, trebuie să avem pauze pentru, trebuie să respirăm pentru. Prezentând astea, un om inteligent și nu este de peria sau ceva. Orice om inteligent sau un om de business sau un om de succes vrea să vadă structură.
Și având o structură, eu lucrez de firea mea în structură. Dacă n-am structură, nu simt că am o direcție, o intensitate și așa mai departe, nu am un scop final, mai pierdut pe drum. Ei, asta văd și în partea de ceea ce fac. Trebuie să-i pui omului în față care sunt pașii de ce are de urmat și care mai sunt domeniile conexe unde pot apăsa mici butoane de care ziceai și tu. Deși butoanele alea în societatea noastră, unele sunt cam identice la mai multe persoane. Ai întâlnit, de fapt, persoane care au cam aceleași butoane de apăsat? Între ghilimele. Da, cu siguranță. Da. Yeah. Ca să revenim la diferența dintre psihologie și psihanaliză, îți spuneam ce presupune, să zic așa, munca unui psihoterapeut psihanalitic în ceea ce privește procesul inconștient. Așa. A fi psiholog presupune să termini, să fii absolventul unei facultăți de psihologie și să ai câteva ore de dezvoltare personală. Și am putea spune că diferența dintre psihologie și psihanaliză este precum diferența dintre a privi un copac și a coborî la rădăcinile lui. Psihologia se ocupă de comportamentele care sunt la suprafață, de ceea ce este vizibil, de frunzele sau ramurile copacului, dacă vrei să rămânem în aceeași metaforă. În schimb, psihanaliza va fi preocupată întotdeauna de rădăcinile copacului și poate chiar de solul în care a fost plantat acel copac, de moștenirea inconștientă de familie, de dorințele reprimate, de acele lucruri nespuse sau traumele din spate. Ok, mi se pare foarte clar ce ai zis aici. Adică pentru mine s-a făcut așa o lumină între cele două. Am să-ți dau un exemplu, dacă vrei, poate să clarificăm mai mult și pentru cei de acasă. Un psiholog, de exemplu, care sesizează că pacientul are un atac de panică, va fi preocupat să-l ajute, să-l învețe niște exerciții de respirație sau cum să aibă un control mai bun în momentele în care apare acest simptom. Psihanalistul, în schimb, va fi întotdeauna preocupat de întrebarea de ce a apărut acest atac de panică, de ce pacientul s-a decompensat acum, de ce procesele psihice sau apărările, mecanismele sale de apărare nu mai fac față și cu ce poate fi asta conectat din spate. Adică va fi preocupat să găsească cauza, nu doar să elimine simptomul. Cam asta ar fi diferența dintre cele două. M-am mai pus într-o mie de probleme, în gânduri, pentru că eu mă mai confrunt în perioadele de stres cu, neapărat atac de panică, dar cu o senzație așa de anxietate ușoară. Eu cred că o controlez prin, exact, dar nu știu dacă procedez bine, prin tehnică de respirație. 4, 7, 8. Da. 4 inspir, 7 mențin, 8 expir lent, timp de 10 minute fac și mi se pare că mă ajută enorm, dar nu știu dacă este doar un efect așa placebo sau chiar mă ajută. Din punct de vedere biochimic pot explica, da, transporti mai mult sânge, normal, mai mult oxigen și automat ajunge mai mult oxigen și la creier și poți să, prin oxigenarea asta poți să fii mult mai bine cognitiv și de asta ajungi să te calmezi, dar la mine chiar funcționează. Dar e un exercițiu foarte bun. Este. Și pe lângă asta, exersând acest comportament, ți-ai dat seama că pentru tine e o resursă și totodată reprezintă și o ancoră în momentele dificile. Tu știi că ai pe ce să te bazezi în momentul în care apare o astfel de stare. Adevărul că, bine, apare noaptea, când îți auzi gândurile. Și de ce apare uneori noaptea? Pentru că noaptea suntem relaxați. Eu nu sunt relaxat, dar apare noaptea. Nu ești relaxat noaptea? Sunt foarte rare momentele. Nu știu, a fost o zi foarte încărcată, am avut poate un proiect, ceva care s-a terminat în ziua aia sau trebuie să urmeze a doua zi, motive, și noaptea am impresia că așa, că mi-au toate gândurile și faptul că stau pe loc și nu fac ceva în direcția aia, parcă trece timpul și fiind un om de acțiune, când s-a făcut dimineață, pac, au dispărut toate problemele, trec la acțiune și rezolv. Dar până la dimineață, 2, 3, 4 ore alea, am un somn foarte deficitar, am o relație foarte proastă cu somnul când am momentele alea. Ba adorm, ba n-adorm, ba mă trezesc când pun câteodată șah.
Știi care este definiția anxietății? Că poate reușește să deslușească misterul stării tale. Anxietatea este un conflict între ceea ce îți dorești și ceea ce este interzis. Și tu ai spus mai devreme, acum nu vreau să te analizez. Dar poți să faci asta, că îmi place. Tu decizi dacă rămâne sau nu. Tu ai spus mai devreme că acelea sunt momentele în care eu nu fac nimic, deci tu simți o pierdere. Este ca și cum ai spune, eu dacă nu sunt productiv, simt că nu fac nimic. Și e ca un lux pe care poate nu vrei să ți-l permiți și trebuie să fii în continuu acolo, să simți că ești într-un to-do, și asta e și tema podcastului de antreprenor, de aici a plecat, pleacă și gândurile. Un antreprenor trebuie să facă de toate. De ce trebuie? Aici e o întrebare bună, pentru că ești responsabil de mai multe și sunt de acord cu tine, poate nu trebuie, dar ești responsabil de foarte multă lume crede că dacă ești antreprenor ai o libertate, dar nu e așa, adică cel puțin la mine nu se întâmplă asta, nu se întâmplă. Și atunci responsabilitatea asta se transferă în momentele când stau pe loc, dar nu se întâmplă și în vacanță. Acolo e cel mai bun joc pentru mine, în vacanță se face off. Păi în vacanță știi că te-ai dus cu un alt scop. Dar nu se făcea înainte până pe la 34-35 și în vacanțe lucram. S-a întâmplat într-o zi, stop. Băi, stai mai prezent în vacanță. Probabil au mai crescut copiii și de asta nu știu. Nu pot să zic ce, dar într-adevăr... Ai mai crescut. Ai mai crescut în sensul că ai început să-ți dai voie să te și premiezi, că vacanța e un bonus până la urmă, nu? Da. Foarte interesantă. E bună perspectiva asta cu faptul că nu-mi dau voie și tot timpul trebuie să fac ceva ca să duc la bun sfârșit. Dar, repet, fiind om de acțiune, prin definiție... Știi când vine cel mai mare câștig? Când te acomodezi psihic cu pierderea. Dar știu să pierd, sau nu la asta te referi? Uite, ai dat un exemplu care aparent e minor, dar care spune multe, referitor la nopțile tale în care, dacă simți că nu faci ceva, nu ești liniștit. Asta ar spune despre tine că nu ești acomodat cu pierderea, că simți că trebuie să faci ceva. Real vorbind, dar dorm bine, n-am treabă, dar undeva pe la 2, 3, 4 dimineața, când s-a trecut de momentul ăla de brio de somn, apare într-adevăr un trezit de nimic. Normal, încerc, mă duc la toaletă, mă întorc, dar adorm la fel de ușor, dar iarăși mă trezesc. Deci nu este n-am problemă cu readormitul, cu retrezitul, nici nu mă încarc. Că vai de mine, de ce fac asta? A devenit, în momentele mă recunosc și le accept. Atunci dacă mă întorc la ce spui că nu sunt împăcat cu pierdutul, mie mi se pare că nici nu am ceva de câștigat din ceea ce fac. Consider că e normalitate ceea ce fac. Nu, cu ideea de a nu face nimic. Cu pierderea în sensul acela, pentru că avem 20 de ani la se presupune că noaptea nu trebuie să faci. Mă rog, faci niște lucruri. Avem de la 20 de ani până la 50 de ani un nivel foarte ridicat de energie care trebuie să fii productiv. Într-o lume a consumerismului și a nevoii de a face și posibilității de a face, că ne s-a dat voie să facem, să producem, să evoluăm, să facem cariere și așa mai departe, poți și peste 50 de ani, nu zic nu, dar ai ca și energie, eu simt diferențe între 30-40, 40-20, adică, și atunci poate mă gândesc că se apropie 50 și până în 50 vreau să-mi ating un scop cel puțin din multele pe care le-am și de aici s-ar putea să se transfere și în astfel de momente. Dar sunt foarte acceptate de mine. Asta e tot ce contează. Adică le identific, fac un pic de respirație, adorm la loc, iar mă trezesc. Într-adevăr, a doua zi nu mai sunt la fel de precis cognitiv. Asta e de fapt ce nu-mi convine, că a doua zi trebuie să fiu fresh și să produc continuitate în ceea ce se întâmplă, claritate și așa mai departe și ajung la asta. Dar iarăși ajungem să mă analizez. Deja ți-ai luat prevederea care o cunosc. Deja ai văzut multe acum. De multe ori oamenii spun, dar ce se întâmplă pe scaunul ăla la tine? Nimic, te așezi și începi să vorbești. Ceva uite. de genul. Bun. Da.
La ce Tema de trecem? astăzi. Bineînțeles că azi am vrut să fie alături de mine, tema de astăzi fiind sănătatea mentală și longevitatea. Și când ți-am prezentat tema, ai fost foarte deschisă. Vreau să știu așa ce te-a atras la tema asta în principal. Ai fost foarte deschisă. Din punctul meu de vedere, există o conexiune majoră, chiar vitală, aș putea spune, între longevitate și sănătatea mentală. Interesul meu pentru această temă s-a dezvoltat treptat. Pe măsură ce sesizam în practica mea că există conflicte interne care îți pot schimba total viața și care îți pot schimba, atenție, nu doar mintea, ci și corpul. Pentru că emoțiile reprimate pot da diverse stări fizice. Emoțiile pot conversa prin corp și atunci se transformă în simptom fizic. Este chiar, am mai trăit asta, un om obosit și un om odihnit. Un om obosit normal are o anumită atitudine, energie, un om odihnit are energie mai multă. Putem spune că și același lucru ca o paralelă, eu încerc să le aduc cât mai mult în paralel în viața reală, că mie mi se pare că e din altă viață ce vorbește aici. Da, de ce? Pentru că nu e un lucru pe care poți pune degetul. Adică emoțiile și trăirile unui om la interior nu le putem vedea. Poți să zici pe stradă că un om îngândurat are niște probleme, dar ele chiar pot fi exact ce spui, din trecut, traume și așa mai departe. Nu știu exact. Acesta este și motivul pentru care oamenii nu le iau în calcul de cele mai multe ori, pentru că nu se văd. Dacă există un simptom fizic, o durere acută, se duc imediat la doctor. Dar dacă există o emoție sau o anxietate, ei zic, lasă, că mâine poate va fi mai bine, sau lasă că mai trece o zi și încă o zi și încă o zi, până când starea respectivă pune stăpânire pe tine și atunci ai pierdut total controlul. Și aici mai intrăm într-un subiect care este destul de controversat și anume faptul că nu avem educația necesară sau nu avem o cultură în zona asta de a merge și de a căuta, noi ca și popor mă refer. Sunt alte țări în care există o rutină. Fiecare individ are preotul, ginecologul, psihanalistul, terapeutul și așa mai departe. Deci noi încă suntem la etapa sau cultura noastră nu ne-a educat în direcția spre a cere ajutorul în exterior, ci lasă că ne descurcăm. Exact. Și indiferent de ce am avea, mai băgăm o pastilă de un nurofen că trece. Și să nu uităm că am fost crescuți și cu ideea de dacă plângeai, uite mama păsărica, uite cerul, uite stolurile, adică cumva erai educat din start că trebuia nu lua în calcul emoția, să nu stai foarte mult în starea aia. La băieții, la voi cu atât mai mult. Băieții nu plâng, bărbații nu plâng, adică auzeam tot felul de lucruri care ne-au rămas și bărbații întipărit. E și o melodie. Și băieții plâng câteodată. Să întrebăm pe Dan Bidman. Cum să nu? Adică suntem oameni, nu contează. Ba mai mult aș îndrăzni să spun că poate băieții au nevoie de o atenție mai mare decât fetele. Păi probabil din cauza istoricului și culturii pe care o avem. Reprimate, dacă exact ce ai spus. Da. Este posibil. Uite, mă gândeam și mă raportam iarăși la mine de ce trebuie să fac. Țin minte că în copilărie mama sâmbătă după amiază trebuie să facă curat acasă. Și acel trebuie s-a transferat la mine că atunci când stau în canapea mă simt vinovat. Și probabil poate fi un trigger acolo că trebuie să facem curățenie după amiaza, sâmbătă. Dar de ce trebuie? De ce nu te așezi pe canapea și stai liniștit? Și te simți vinovat că stai. Și mai se întâmplă poate și noaptea. Te simți vinovat că stai și nu poți să dormi, da, uite, că nu ești productiv. Un exemplu banal acum care îmi vine în minte, că un comportament din familie care e nevinovat. Făcea femeia curat, sâmbătă după amiază, curățenia generală. Și când o vedeam că nu reușea, se frustra. N-am reușit să fac curățenia. Și automat, probabil s-a transferat și la mine și la mulți alții dintre noi, că era o cultură, curățenia de sâmbătă.
S-a transferat în asta, factorul că nu ești, te simți vinovat dacă stai și nu reușești să-ți duci la bun sfârșit ceva ce tu trebuie să-l faci cu recurență, că se face praf. Dar mai e ceva acolo. Copiii sunt extensia noastră, a părinților. Și copiii preiau din comportamentul părinților. Ba mai mult decât atât, copiază tot ce văd. Noi avem tendința de multe ori să le spunem copiilor, uite mama cum trebuie să faci sau uite cum trebuie să fii, dar contează prea puțin pe lângă ceea ce văd ei la tine că faci. Aia este de fapt adevărata educație. Dacă mă duc către mine, vorbim ore întregi. Da. Și într-adevăr. Bun, când vorbim despre fitness și mișcare și nutriție, ele se leagă, dar vreau să aduc și mai mult în discuție cât de importantă e sănătatea mentală în ceea ce privește ca o nouă componentă să o aducem în acest puzzle cu fitness, mișcare pentru un stil de viață longeviv, sănătos și echilibrat. Așa cum am spus și mai devreme, pentru mine, ca psihoterapeut, psihanalitic, este vitală. Vitală în ideea în care partea asta de longevitate, că acum este și trendul ăsta cu mâncat sănătos, cu mișcare, cu o rutină, cu o disciplină, este performanță chiar, nu? Este o jumătate din ecuație. Dar cealaltă jumătate este dată de partea psihică, pentru că dacă tu nu ești bine psihic și nu te cunoști, tu n-ai cum să menții toate aceste lucruri pe termen lung. La un moment dat te oprești. Și auzim foarte mult în jurul nostru că ne trebuie o disciplină. Dar cum poți să ai disciplină dacă nu te cunoști, Florin? Și asta e adevărat. Cum poți să ai disciplină când tu poate nu știi de ce te autosabotezi, nu știi de ce îți pui piedici în a deveni un om de succes sau în a deveni un antreprenor, de ce nu-ți dai voie să te bucuri, să iubești, să trăiești? Cum poți să ai o disciplină dacă nu te cunoști? Aici ați două întrebări. Cine ești? De fapt, trei. Cine ești? Ce vrei? Și după care apare acest de ce, de care zici. Eu așa-l văd în structura mea. Cine ești, în primul rând, ca să știi cine ești, să te cunoști bine, dar asta ți-o dă și timpul. Nu poți să faci un joc. Ai vreun joc care ar putea să-l facă cineva acasă cu cine ești? La ce te referi când spui... Cine ești? Cine ești, da. Păi mulți oameni nu se cunosc pe ei. Mai sunt pedagog, sunt consecvent, sunt coleg, prieten, nu știu, mai multe răspunsuri despre cine sunt și sunt consecvent în ceea ce fac sau nu sunt. Sunt bârfitor? Da, sau nu? Aici intrăm într-o zonă în care noi putem să raționalizăm, să spunem cine credem că suntem. Okay. Dar faptele sunt cele care spun cine suntem. Pentru că dacă într-o situație stresantă eu acționez într-o manieră la care nu mă așteptam, s-ar putea ca acea situație să spună lucruri despre mine, pe care eu nu le știu. Total de acord, dar tocmai de asta zic că poți să-ți faci un joc cu tine acasă, ți-ai pus pe foaie cine ești, tu cu tine ar trebui să fii sincer. Nu te aude nimeni, ești tu cu tine, cu o foaie, ok, cine aici te contrazic. Da? Să știi că de cele mai multe ori ne mințim. Da? Cu ușurință sau inconștient, ne mințim inconștient? Ne mințim inconștient, da. Aha. Și învățăm să facem asta și o facem foarte bine. Învățăm negarea, învățăm minimizarea, învățăm uitarea, care ai zice că sunt niște lucruri banale. Asta cu uitarea mare. Mare, da. Dar sunt niște mecanisme de apărare pe care psihicul nostru începe să le învețe dintr-o etapă foarte timpurie și pe care le exersează atât de mult încât devin parte din viața ta și ai senzația că tu așa ești de fapt. Și am să-ți dau un exemplu aici. Dacă atunci când ești copil întâmpini o durere, înveți să te protejezi. De exemplu, îți cerți copilul, da? Și copilul este anxios în momentul ăla, simte o angoasă, nu știe cum să reacționeze și s-ar putea să înceapă să râdă. Majoritatea copiilor fac asta. S-ar putea să înceapă să râdă ca să scape de situația tensionantă pe care o simte. Și poate face o glumiță și poate face chiar, nu știu, vreo schemă, ceva interesant ca să iasă din situația în care a intrat. Și dacă îi reușește, va înțelege că acel comportament l-a salvat de durere și îl exersează atât de mult până când devine parte din viața lui. Și practic e un fel de autosabotare aici. Este mecanism de autoapărare. Încearcă să se protejeze de durere.
și încearcă să se protejeze exersând un comportament care devine parte din el. Ai vreo definiție a longevității din perspectiva ta? Sunt foarte multe definiții ale longevității, dar din perspectiva mea, aș spune că longevitatea e atunci când corpul și mintea merg împreună. Nu separat și nu una împotriva celeilalte. Longevitatea, din perspectiva mea, înseamnă să știi cine ești, să știi ce vrei, să știi să iubești, să te bucuri de ce ai, să-ți antrenezi nu doar corpul, ci și mintea. Să-ți antrenezi constant mintea într-o zonă în care să te simți viu. Pentru că altfel ești pe pilot automat și ar însemna să fii de fapt un mort viu, cum îmi place mie să spun. Practic trebuie să fim total prezenți, conștienți, că în momentul ăla putem să trăim calitate în ani și nu doar cantitate, că poți să trăiești și până la 100 de ani, adică sunt cazuri și peste 100. Da. Dar... Și calitatea este dată de modul în care trăim. Pentru că dacă poți să trăiești calitativ, trebuie să fii prezent. Trebuie să fii prezent, da. Să te cunoști bine. Da, e o definiție foarte și interesantă. În momentul în care fugi, și poți să fugi în atât de multe feluri, Florin, poți să fugi în mâncare, în antrenamente compulsive, în performanță, în job. Fug la job ca să fug de ce trăiesc acasă, că poate nu sunt fericit. Știi, e ca un scaun care se sprijină în 4 picioare și îi zice că fiecare picior reprezintă câte un reper important din viața noastră. Un picior este relația cu sinele, un altul relația cu familia, altul poate relația cu planul social sau cu planul profesional. În momentul în care te sprijini prea mult într-un picior, apar dezechilibre. Și aici e necesar să ne dozăm noi perfecționismul, pentru că poți să le faci pe toate la cel mai înalt nivel. Poate că vrei să fii și un tată bun, dar poate că vrei să fii și un antreprenor bun. Da, aici trebuie să învățăm foarte multe despre noi. În primul rând despre corpul nostru, despre mediul nostru în care trăim, să fim conștienți de tot ce e în jurul nostru, dar asta înseamnă ani și ani de lucru. Într-adevăr, cu cât trece timpul, cu atât se spune că ne maturizăm. Unii da, unii mai mulți, alții asta mai puțin. Dacă învățăm ceva din... N-ai văzut oamenii maturi, copilași, băieței sau fetițe pe la 50 de ani? Cum arată sau cum văzut? descoperi? Ce comportamente au? Unul, dă-ne unul. Referitor la bărbați sau la femei? Că nu vreau să decid eu. Hai la bărbați. Un comportament o persoană de 50 de ani cu un comportament de copil. E cel mai simplu. Se crede încă adolescent și e cu o fetiță de 20 de ani. Ok, asta este... Da, a rămas acolo, blocat într-o astfel de zonă. Mai există? Că la un dat era o modă, într-adevăr, prin România, dar există, a rămas așa ca oamenii să... Adică acea zicală că la 4-7 de ani atingem noi bărbații... Dar nu mă refer doar la... Criza vârstei. O criza vârstei o putem avea cu toții și poate fi și la 30 și la 20. De diferite forme. E de diferite forme. Da, dar mulți o leagă de chestia asta, că și-au o tinerică bărbatul respectiv. Așa, este... O legăm noi popular. Da, este hai să zicem, o explicație de novice sau... Ok. Da, o raționalizare din popor, da, cam așa, o justificare, dacă vrei, pe care o găsim pentru acele momente. Dar realitatea este că nu suntem maturi pe anumite planuri. Poți să fii, de exemplu, matur pe plan profesional, ca și responsabilitate, și poți să faci foarte mulți bani și poți să știi cum să mergi pe culmile succesului, dar poți să fii imatur emoțional. Adică depinde unde s-a blocat fiecare în dezvoltarea proprie. Și cum putem să învățăm pe acești oameni să se dezvolte și așa mai departe, să-și asculte mai bine? Florin, să știi că nu putem să învățăm dacă nu vor. Dacă nu vor. Trebuie să existe dorință. Dacă nu există dorință, nu poți să faci nimic. N-are nimeni nicio baghetă magică prin care poate să vină acum să facă o conferință și să dezvăluie secretele miraculoase ale longevității.
sau Da, într-adevăr, aia da. ale tinereții fără bătrânețe. Atâta timp cât nu există dorință, nu poți să faci nimic cu nimeni. Este o muncă de echipă. În absolut tot. Și în profesia mea și în profesia ta. Asta încerc să le spun și eu de multe ori pacienților, că doar pentru că vii la mine, ești prezent la ședințe și mă plătești, nu înseamnă că viața ta se va schimba. E nevoie să fii acolo prezent, să depui efort, să încerci să elaborezi niște situații, întâmplări din viața ta ca să putem face conexiuni care să te ajute, să poți să fii cât mai deschis și să ai sinceritatea de a te privi într-o oglindă și să-ți asumi că, da, asta sunt astăzi. Asta trăiesc și eu cu transferul de responsabilitate, foarte subtil. Am venit la tine că am auzit că ai foarte multe rezultate, le văd și îmi place cum lucrezi, vreau să mă ajuți. Ok, te ajut exact ce spuneai și tu, dar trebuie să-ți asumi, să vii, să aplici ceea ce vorbim, în viața privată să faci schimbările și așa mai departe, ca să se întâmple ca un întreg. Dar, într-adevăr, văd destul de des asta cu transferul de responsabilitate, subtil așa. Și la final, dacă nu reușește, că reușește anumite comportamente sau anumite lucruri din planul propus, dar unele nu le reușești. Da, și la final, imediat dă vina pe celălalt, că el e obișnuit să nu fie responsabil pe lucrurile din viața lui unde nu a avut succes. Exact cum spuneai, unii au succes în business, dar emoțional nu sunt dezvoltați. La fel e și în longevitate. Poți să ai succes în alimentație, dar să nu-ți placă sportul. Poți să mănânci compulsiv. Da, uite și aici. De ce nu-ți place sportul? Pentru că poate n-ai văzut asta acasă, pentru că poate n-a făcut parte din educația și din rutina familiei tale. Ne întoarcem la educația socială. Ne întoarcem la ce se întâmpla sâmbătă după amiaza. Poate mama făcea curățenie, dar poate alții stăteau în pat pe canapea și mâncau floricele în loc să meargă să se miște. Și atunci devine dificil, pentru că tu faci efortul de a introduce un comportament nou într-o viață care e atât de plină de responsabilități încât stai și te gândești unde mai introduc încă un comportament nou. Și atunci intervine momentul acela în care e necesar să faci o selecție. Ce păstrez, ce e mai important pentru mine, ce prioritizez și din nou ajungem la cunoaștere, cam să te înnebunesc cu treaba asta. Dar din nou ajungem pentru că dacă nu știi ce e prioritar pentru tine, nici nu poți să decizi ce păstrezi. Din tot ce am vorbit până acum în intervalul ăsta, mi se pare că ca societate nici nu am zgâriat așa, sau doar am zgâriat puțin domeniul ăsta al psihanalizei, a psihologiei, exact ce spui. Venim cu un pachet de emoții și ce am trăit în copilărie. Dacă sportul în copilărie era doar de performanță, ca așa era în generația anterioară, acum sportul de plăcere a mai crescut în România, dar domeniul pe care tu îl reprezinți mi se pare că este abia zgâriat la suprafață. Real, fugim cu toții să ne cunoaștem. De ce crezi că fugim de cunoaștere? Fugim de noi. Păi și de ce crezi că fugim? Fugim că nu ne place ce găsim? De ce crezi? Fugim de ceea ce ne doare. Întotdeauna fugim de ceea ce ne doare. Păi dar nu se zice că în durere apare dezvoltarea și apare schimbarea. Apare schimbarea. Așa este. Dar dacă îți permiți să stai acolo, dacă vrei să stai acolo, nu toată lumea are poate că pare simplu, dar nu oricine are disponibilitatea să stea în durere. E bine sau rău să facem acești pași către schimbare prin durere? Că apropo, noi nu vrem să trecem prin durere. Orice schimbare doare și am să-ți spun de ce. Creierului îi place rutina pe care el o cunoaște. Fie că e bună, fie că e rea. Dacă el exersează foarte mult o rutină dureroasă, el o va face cu ușurință. El nu mai percepe durerea, o percepi tu din exterior, care n-ai trăit ce a trăit creierul altui individ. Știi, intrăm în paradigma aia, de ce se întoarce femeia bătută la agresor? Pentru că s-a obișnuit. Pentru ea, aia este ceea ce cunoaște. Creierul ei are nevoie de durere și are nevoie de o forță imensă să se extragă de acolo ca să vrea să schimbe și să nu-i mai facă plăcere acel comportament.
Și aici intrăm în zona de apărare, pentru că în momentul în care ceva te doare, cineva care tolerează abuzul, e clar că a fost obișnuit de mic să ducă abuz. Și în momentul în care s-a intersectat prima dată cu abuzul, cu siguranță a trăit o durere imensă. Hai să luăm un alt exemplu, să ne ducem un pic mai în spate. Să presupunem că un copil este abuzat de orice fel de abuz, că e bătaie, că e abuzat fizic, emoțional, că e viol, ce vrei tu. E un subiect delicat, dar e important să le menționăm, pentru că doar așa vei putea să înțelegi la ce mă refer. În momentul în care te intersectezi cu o durere de genul acesta, tu nu ai capacitatea, copil fiind, să înțelegi că celălalt e neputincios. Și de aceea ți-a făcut asta, de aceea te-a rănit, de aceea te-a abuzat, de aceea te-a bătut. Nu ai capacitatea. Dacă tu ai înțelege în acel moment că nu ești iubit, să zicem, n-ai supraviețui ca specie. Noi suntem o specie, suntem niște animale care nu pot supraviețui fără iubire. Și dacă ai avea această capacitate să înțelegi în acel moment că părintele e neputincios și tu practic te simți dezgolit, nu te simți protejat, tu n-ai iubire, atunci n-ai supraviețui. Atunci intervine instinctul de conservare care vrea să te protejeze. Și atunci ce faci? Asociezi asta ca fiind iubire. Așa mă iubește părintele meu. Cum? Prin abuz, prin bătaie, prin rană emoțională, prin jigniri și așa mai departe. Și înțelegi că asta e iubirea, comportamentul pe care îl primești de la părintele tău. Și mai târziu îl cauți. De ce? Pentru că s-a obișnuit creierul cu el. Și aia este zona lui de confort. Și el, dacă e în zona de confort, el nu simte durere. El simte durere când îl scoți din zona de confort. Când îi dai ceva mai mult sau mai puțin, poate. Și acum vine mai întrebarea. mult, nu mai puțin, mai mult decât ceea ce... Și acum vine întrebarea. Putem să ne recuperăm emoțional din fel și fel de traume și trăiri de genul ăsta? Putem să ne recuperăm, da. Putem să ne recuperăm cu foarte multă dorință și de obicei cumva pacienții aleg asta în momentul în care durerea devine de nesuportat. Până atunci nu vor să schimbe nimic. În momentul în care... Deci cum arată durere de nesuportat? Foarte bună întrebarea ta. Să presupunem că tu ești în acest pătrat, în care în acest pătrat s-au întâmplat foarte multe lucruri și ai îndurat multe sau puține. În momentul în care ceea ce ți se întâmplă ție astăzi depășește acest perimetru, chiar și cu 1 centimetru, devine de nesuportat. Creierul nu mai cunoaște. A fost mai mult decât limita cu care tu ai fost obișnuit și atunci devine de nesuportat. Și în afara acestui perimetru apare rezistența la schimbare. Apare rezistența la... Întotdeauna cea mai mare luptă este între dorință și rezistență. Vrei să-ți fie bine, dar nu știi cum e să-ți fie bine. Și atunci apare rezistența. Pentru că binele ăla pe care tu l-ai vrea, creierul încă nu-l cunoaște. Și tu trebuie să te lupți cu rezistența pe care o pune creierul ca să poți să introduci un comportament nou sau diferit sau mai bun. Da. Și aici este durerea, de fapt. Că de aici am plecat. E dureroasă schimbarea. Este dureroasă. Am făcut o hartă. Îmi place cum ai creionat-o. Da. Creșterea e dureroasă. Ai văzut că noi și dacă creștem fizic și ne dezvoltăm, mai dureri de oase, nu? Da. La articulație. Orice fel de creștere. Spun deja asta. Da, întâlnesc la ei. Orice fel de creștere vine cu durere, așa este. Dar ce e important de înțeles de aici este că e mai dureros să stai în neștiință. E mult mai dureros să stai într-o neputință și într-o neștiință decât durerea schimbării. Nu e ușor atunci când treci prin acest proces, dar este cel mai bun lucru pe care îl poți face pentru tine. Și ce găsim după? Asta e o întrebare din perspectiva omului care vrea niște asigurări. După. Da. Ce găsim după? Tu ce crezi că poți să găsești după? Eu cred că clarifici niște lucruri care te țin pe loc. Asta este cum văd eu lucrurile. Pentru mine definiția schimbării este că știu că după am clarificat și nu mai trag după mine niște lucruri care mă pot afecta
și îmi pot afecta existența. Eu mă raportez că am câțiva ani pe planeta asta, 50, 100, 150. Toată călătoria asta vreau să fie cât mai frumoasă, cu reușite profesionale, dar și personale. Asta personale nu include neapărat familia, asta e altceva, că toți ne raportăm în exterior. Și îmi doresc călătoria asta să-mi placă. Și de asta eu am o definiție, cum am o definiție și la stres, dar asta e o altă discuție și mă gândeam acum să fac o paralelă cu stresul. Cât de stresant este pentru noi această schimbare și pentru organism și cât de mult ne poate afecta în ceea ce privește longevitatea. Te afectează într-un mod pozitiv, pentru că e un stres funcțional. Deci există și stres pozitiv? Da. Asta vreau să le zic. Da, există. Există și o traumă optimă, dacă vrei să-i spunem așa. În sensul că foarte multe lucruri, traumă optimă, hai să definim aici. De exemplu, dacă tu ai suferit de foame când erai mic sau de sărăcie, s-ar putea ca asta să fie o traumă optimă pentru tine și astăzi să nu mai vrei să fii sărac, să ai un drive atât de puternic încât să nu te mai întorci acolo. Aceasta este o traumă optimă. Tu ai funcționalizat, de fapt, ceva care pe tine te-a durut. Da, eu vin cu ceva din spate. Spre exemplu, acum identific adică mă expun fără nicio problemă. În familie nu aveam. Și acum vreau să trag, să nu mă mai întâlnesc cu ce zicea mama, că trebuie să așteptăm salariu ca să-ți iau ghetuțe noi. Sau și așa mai departe. Și asta mă împinge pe mine tot timpul să nu mai am o nevoie, ci pur și simplu din punct de vedere financiar dacă vreau aia, vreau să mi-o permit, nu vreau să mă gândesc. Și de asta poate fi o traumă de acest gen, ceea ce ți-am zis acum. Care? Asta de care am zis. Că nu mai ai acest stres? Nu, de faptul că când eram mic trebuia să o aștept pe mama să ia salariu ca să-mi permit ceva. Acum eu pentru asta muncesc și mi-e frică de momentul de a mă întâlni că, nu-mi permit să iau ceva, un Adidas, dă-l mama măsii, e un Adidas. Da, așa e. Una este o mașină, una este o casă. Vorbesc de lucrurile zilnice, care tocim tălpile la Adidas și vreau să-mi iau perechea aia. Da. Ei, noi când eram mici, vroiam o pereche, trebuia să așteptăm salariul, nu primul, că erau alte cheltuieli, în următorul și așa mai departe. Poate fi o traumă de acest gen. Da, exact. Eu încerc să identific. Așa este. Și ca să revin la întrebarea ta de mai devreme, ce găsești după schimbare? Găsești clarificare, găsești funcționalitate sau o funcționalitate mai bună, găsești o diminuare a simptomului. Și când simptomul se diminuează, tu de fapt ai crescut. Pentru că atunci când ești mic, lucrurile ți se par mari, iar în momentul în care ai crescut, ele ți se par mici și poți să le ții în palmă. Și frica și, vezi, când ești mic, teama poate să ți se pară un monstru. Ți se pare un monstru și întunericul, poate. Dar în momentul în care crești, ți se pare că e mai mic și atunci poți să-l controlezi. Așadar, orice diminuare a simptomului este mult mai ușor de controlat pentru tine. Eu vreau să mă întorc la un alt lucru spus de tine. Stresul pozitiv. Eu nu știam de stres pozitiv. Știu de perioade încărcate în care suntem stresați pentru că vom avea un rezultat pozitiv. Cum arată un stres pozitiv? Dacă știi, de exemplu, că este în beneficiul tău și că îți aduce... Este stres. Pentru organism chimic. Orice lucru nou reprezintă un stres pentru corp. Da. Dacă eu n-am făcut sport niciodată și vin la tine, s-ar putea să simt un stres, că nu știu ce mă așteaptă. Și corpul simte un stres și simte un alt ritm și îi dau altceva să facă și mușchii și articulațiile, toate se vor resimți. Și este un stres pozitiv. Știu că după mă voi simți mai bine, știu că îmi va aduce beneficii pe termen lung din punct de vedere al sănătății și știu că la un moment dat creierul se va acomoda cu această rutină și nu va mai fi un stres. Va deveni o parte din viața mea. Și automat putem privi schimbarea ca pe un proces în care stresul este de tip pozitiv. Pentru că dacă tot fugim de schimbare, noi asociem schimbarea cu neplăcere. Pentru că nu ne
place să trecem prin ea. Dar dacă așezăm stresul pozitiv, s-ar putea să putem schimba și să îndemnăm foarte mulți oameni să facă pași în direcția schimbării. Ok. O perspectivă la care eu nu m-am gândit. Da. Deși cu toții facem schimbări zilnic. Eu cred că facem schimbări zilnice, dar de alea mici. Asta ar fi bine. Deci alea mici sunt cele importante de schimbat? Ar fi bine dacă le percepi mai ușor de dus, dacă sunt pași mici. Și e important să nu sari pași. Dacă urci treptele unei scări și ai sărit una, s-ar putea să cobori 5 după aia, să te împiedici. Mai bine pui piciorul foarte stăpân pe tine pe fiecare treaptă și știi că n-ai ratat niciuna și că drumul e sigur. Cum putem ajuta oamenii care stau într-un stres negativ? Că dacă avem pozitiv, stau și negativ. Ai spus la un moment dat o persoană care stă într-o relație nocivă. Cum poate un om să se ajute singur? Că nu toată lumea are curaj să apeleze la un specialist sau să recunoască că are nevoie de consiliere sau de psihanaliză sau de un specialist. Dar nici măcar nu e pentru toată lumea, să știi. Deci nu e pentru toată lumea. Nu e pentru toată lumea. Pentru că e nevoie de o anumită maturitate să poți să-ți dai seama că ai nevoie de ajutor și să poți să ceri ajutorul. De multe ori poate zici că, sau poate crezi că poți să le faci pe toate. Dar ți-am răspuns și mai devreme la această întrebare, în ideea în care nu poți să ajuți pe nimeni dacă nu vrea. Dacă nu caută. Dacă nu caută, nu va fi interesat nici să afle. De ce să caute? Să afle răspunsuri pe care nu și le dorește? Nu va face. Da, e mult de... Adică abia zgârii puțin, încerc să fur din informațiile pe care le dai și să te provoc în unele direcții. Mă întorc asupra lor, poate găsesc un răspuns diferit. Cum identifici intențiile mele de a găsi răspunsuri diferite la aceleași întrebări? Da, poate că nu este foarte clar nici ba pentru da, este tine. clar. Dar că eu încerc să vin iarăși asupra unor subiecte, poate găsim un răspuns diferit. Mintea mea de ce face asta? Toate ne duc în aceeași zonă. Da, de ce mintea mea face asta? Există posibilitatea să vrei să pui degetul pe ceva, exact ce spuneai mai devreme. Dar nu există... Se mișcă și degetele. Parcă e o parte din tine care ar spune, da, parcă vreau totuși o rețetă de tip fast food. Dar nu merge, pentru că fiecare individ e unic. Și fiecare va reacționa în funcție de resursele sau de resursele pe care le are sau de experiențele pe care le-a avut. Și atunci nu poți să dai o rețetă de tip fast food. Nu poți să-i spui omului, te trezești în fiecare dimineață, respiri adânc, faci nu știu care exercițiu. Eu asta fac. Cum e americanul, sari în sus, mai pui melodia preferată, mai faci o meditație. Mi-ai stricat metoda. Ți-am stricat metoda, nu vreau. Glumesc. Nu vreau să-ți o stric. Este o altă abordare, cum este fiecare cu metoda lui. Și totuși acești mulți, chiar și exemplu dat de tine de persoana, soție abuzată fizic de soț sau de concubin, stau foarte mult în situația aia, poate toată viața. Are legătura asta cu reziliența psihică? Stau foarte mult pentru că li se pare că aceea este normalitatea. Stau foarte mult pentru că asta s-ar putea să fie educația de acasă și când vezi și tu ești înconjurat de aceiași oameni, de familii care fac același lucru, ți se pare că așa e firesc, că e normal, da. Și atunci e foarte greu să te rupi de acolo. Dar totuși societatea pune la dispoziție niște soluții, niște numere de telefon. Dau un exemplu, dacă ești abuzat, sună la numărul ăsta, adică sunt foarte multe semnale în direcția asta că nu e în normalitate și tu știi că nu e normal să fii abuzat. Totuși stai acolo. Mi se pare un stres negativ puternic, dar dacă mă gândesc la tot ce ai zis până acum, atâta timp cât asta ai văzut, asta ți se pare normalitatea. Dar știi ce este foarte interesant? Că foarte multe cupluri de genul acesta spun că sunt funcționale. Păi da. Da,
că tu ai înțeles cum funcționează el a înțeles cum funcționează ea, unul este sadic, altul masochist, cele două bucățele de puzzle se potrivesc perfect și doar pentru că e acea potrivire, unul intră în gaură și acea potrivire perfectă, au senzația că asta este o funcționalitate. Dar nu, tiparul meu se potrivește cu tiparul tău, tu ai nevoia de a fi un sadic, iar eu am nevoia de a fi abuzată. Și atunci, doar pentru că se întâlnesc aceste două, e o potrivire a tiparelor noastre, nu înseamnă că este și o potrivire și o funcționalitate, că noi suntem un cuplu armonios. Nu, probabil trebuie dus în direcția altor nevoi, nu neapărat în nevoia de a bate așa de dragul de a o bate. Că aia mi se pare mai degrabă o asuprire, nu știu, să găsesc un cuvânt, o subjugare fizică, nici de cum pentru o plăcere, ci pur și simplu să-i arăți că ești un mai puternic. Bărbat-femei întotdeauna există fizic. Dar nu ești deloc puternic. Da, Ești de fapt un copil speriat care folosește forța fizică pentru a se impune. Și nu știe e un copil speriat care nu știe să reacționeze la emoția puternică pe care o are. Revenind la întrebarea ta, de fapt nu are reziliență. Nu are o capacitate de a se adapta la o trăire sau o emoție care vine. Asta e ca o definiție a rezilienței. Să știi că reziliența nu este un dat. Și reziliența nu este ceva care, eu am un antrenament puternic și pot să duc un anumit comportament. Reziliența este ceva care se învață. Este o muncă intensă cu tine. E o asumare a ta. Se antrenează, da. Se antrenează. Nu poți ca atunci când tu ești copil și plângi după o jucărie și nu ți se explică de ce nu ai jucăria, ca tu să înțelegi rațional ce ți se întâmplă și de ce nu poți să duci frustrarea respectivă, să te aștepți că la maturitate vei reuși să gestionezi acel lucru. Dintr-o dată, așa, apare peste noapte. Vreau să dau un exemplu. Este ceva la care muncești constant. Vreau să dau un exemplu pe care l-am văzut în parc zilele astea. Am făcut un antrenament și lângă mine erau locurile de joacă cu skateboard-uri. Și era un tată cu copilul. Copilul nu cred că avea mai mult de 6 ani. Așa. L-a urcat pe partea de sus a acestui U, că așa e la skateboard, și l-a lăsat cu skateboard-ul acolo și a zis, ok, acum trebuie să te dai. Probabil era prima oară. Nu exagerez, eu m-am antrenat 35 de minute. Copilul a plâns în continuu și nu a trecut la acțiune. Tatăl nu s-a mișcat din locul ăla, se uita pe telefon și din când în când se mai uita la el, trebuie să faci asta. Nu știu dacă proceda bine sau rău. Eu am înțeles asta, că el își dorește, părintele, ca copilul să reușească, probabil credea că trebuie să depășească o frică, nu știu istoricul, dar nu, am fost neplăcut surprins de experiența asta. 30-35 de minute cât eu am făcut exerciții, copilul a plâns, a aruncat skateboard-ul, iar se ducea după el, îl lua, urca scările, dar îl arunca, nu se dădea cu el. Și părintele insista că trebuie să facă asta. Nici nu se uita la el, se uita doar din când în când și zicea, trebuie să faci asta. Că este, probabil copilul își dorea, dar avea o frică, nu știu trecutul. Florin, orice forțare este un abuz. Ai asistat la un abuz. Era un copil care avea niște trăiri extrem de evidente pe care părintele probabil n-a putut sau n-a știut să le ia în calcul și deci copilul se simțea forțat să facă ceva pentru care nu era pregătit. Chiar dacă el și-a dorit, poate, și tăticul era frustrat că i-a cumpărat skateboard-ul, poate copilul a insistat, tati, vreau să învăț, dar asta nu înseamnă că era într-adevăr pregătit în acel moment. Cam cum consider că ar fi trebuit să procedeze părintele, pe scurt, așa că poate sunt o grămadă sau foarte mulți oameni care consideră că al împinge pe copil îl face să-și depășească fricile copilul. Eu sunt de părere că atunci când nu știi ce să faci, e bine să nu faci nimic. Să te dai în spate, să taci, să asculți și... Adică dacă efectiv n-ai nici o cunoștință pe partea asta și nu știi ce să faci, mai bine taci și faci un pas în spate. Asta este cel mai bun lucru pe care poți să-l faci pentru copilul tău.
Dacă ar fi să ne gândim la ce ar fi putut să facă părintele în situația respectivă ca să fie benefic pentru propriul copil, ar fi putut să-i spună, ok, te înțeleg, ești speriat, dar din nou aici trebuie să ai o abilitate ca să poți să conții. Poate că părintele nu putea să tolereze plânsul sau țipetele copilului. Să încerce altădată când se simte copilul pregătit. Copilul nu trebuie forțat. Copilul va face. Are legătură cu momentul schimbării. Copilul nu era în etapa în care era pregătit să facă acțiunea respectivă. Încă avea nevoie, probabil, de informație, de suport, de înțelegere și de încurajare diferită, poate nu forțare, exact cum spui. Da, pentru mine a fost o experiență vizuală și de asta mi-a rămas în minte și am zis că o aduc în discuție, mi-a fost frică să nu o ratez. La nivel biologic, cum interacționează sănătatea mentală cu organismul nostru? Ce se întâmplă? O sănătate mentală mai precară ne afectează? Ne afectează 100%. Este și demonstrat științific că ne afectează și că traumele nerezolvate se duc mai departe, traduse în epigenetic, dacă vrei. Corpul și mintea nu sunt două entități separate. În momentul în care psihicul nu poate să traducă un simptom, asta se va vedea în cum ne simțim fizic. Dacă o emoție este reprimată sau blocată în interior, s-ar putea ca asta să se vadă în inflamație cronică, în dependențe, în depresie, în dereglări hormonale sau poate chiar o imunitate foarte scăzută. Toate pleacă dinspre psihic. Practic este o presiune constantă, un stres pus pe organism. Și automat, spre exemplu, dacă ești stresat, poți sau te poate afecta în caz de vrei să ai copii? Este, cred că, cel mai relevant exemplu pe care putem să-l dăm aici, pentru că știi că există acele cupluri care au toate analizele perfecte, adică ei ar putea să facă copii din punct de vedere al stării de sănătate, nu au probleme cu spermatozoizii, cu trompe legate, cu cine știe ce accidente care să fi împiedicat fertilitatea și așa mai departe. Deci presupunând că există un cuplu perfect funcțional, da. Și doctorii vin și spun, urmărește cu calendarul, mai încearcă, mai insistă și încerci 1 an, 2, 5, 10 și nu se întâmplă și nu știi de ce. Atunci când nu există nicio explicație din punct de vedere medical, există una din punct de vedere psihic sau emoțional. Aici e un subiect, să știi, foarte, foarte profund și încerc să ți-l explic așa pe înțelesul tuturor, pentru că s-ar putea să stârnească destul de multe controverse. Să nu mai urechi și foarte multe cupluri se aleg, adică partenerii se aleg inconștient din niște perspective pe care nu le cunosc. Uneori s-ar putea să aleg un tată că n-am avut tată și atunci îmi aleg partenerul ca tată, fără să-mi dau seama că eu am nevoie de un personaj masculin, de jumătatea mea în viața mea. Aleg ceea ce mi-a lipsit. Sau o aleg pe mama, sau fratele, sau cineva care m-a impactat în experiențele timpurii, sau ceea ce am avut nevoie mi-a lipsit și am încercat să găsesc. Și nu ne dăm seama de asta și ajungem în pat cu mama sau tata, simbolic vorbind, sau poate chiar cu fratele sau sora, și atunci inconștientul se opune pentru că e de fapt un incest. Și așa se traduce biologic. Corpul poate să devină atât de acid, se opune fertilizării pentru că tu psihic ești într-un alt fel de raport emoțional și corpul poate să devină atât de acid încât să distrugă și mama spermatozoidului. Este contraceptiv bio, dacă vrei. Și iată o justificare pentru care medicii n-au poate un răspuns. Este poate cel mai bun exemplu pe care îl putem da referitor la cum se traduce trauma în partea asta biologică, în funcționarea noastră de zi cu zi. Deci, pe lângă toate astea spuse, asta cu calendarul iarăși poate fi un factor de stres, că ai spus. Este un factor de stres. Pune o presiune pe tine că tu trebuie
să produci, atunci să faci ceva, să te perpetuezi ca și specie, adică nu mai e o relaxare, nu? Automat. Da. Bine, asta este un exemplu pe care ți l-am dat în ceea ce privește alegerea partenerului ca mamă sau ca tată, ca un membru din familie, dar pot fi frici la mijloc. Poate ai teama că nu poți fi o mamă bună sau un tată bun. Poate ai teama că vei face o fetiță sau un băiețel care va trece prin ce ai trecut tu. Și atunci te opui. Dorința este, dar reușește să câștige rezistența, frica, pune stăpânire pe tine și atunci nu reușești. Și până nu te duci acolo, în trauma respectivă, să afli ce ți se întâmplă și de ce te temi, nu o să reușești. Astea sunt cazurile ideale, că ar trebui să nu mai facem copii. Toți avem traume. Da. Poate nu de natura asta, dar... Dar dacă am reușit, dacă tu ai reușit, înseamnă că dorința a fost mai mare decât rezistența. Deci ai reușit. Da. Să știi că am reușit și prin prisma psihanalizei. Am câțiva bebeluși veniți în urma... Ce frumos. În urma analizei, da. În urma descoperirii de sine, mai bine zis. Pentru că psihanaliza lucrează cu fricile, cu mijloacele de apărare, cu visele, cu repetițiile, cu lucrurile pe care crezi că le știi, dar nu le știi despre tine. Cu ceea ce vrei să spui, dar n-ai spus. Practic asta putem face și o paralelă chiar și către domeniul meu, unde găsesc pacienți, clienți care nu se pot abține de la mâncare. Un fel de mâncat compulsiv sau chiar mâncat compulsiv. Te întâlnești cu astfel de situații? Categoric. Dar să știi că are foarte multe fațete partea asta de mâncat compulsiv. Pe de o parte poate să vină dintr-o dereglare interioară a microbiomului, ca să legăm, dacă vrei, cu episodul anterior al podcastului tău. Putem să legăm cu foamea emoțională. Foamea emoțională. Nu știi pe asta, trebuie să discutăm. Mâncarea pentru români poate reprezenta iubire, o formă de iubire. Noi avem, fiecare popor are traumele lui. Trauma noastră a fost aceea că în perioada comunismului noi am primit mâncare cu porția. Nu? Știm cu toții că era dificil să accesezi partea asta și mâncarea era o chestiune importantă. Nu? Primeai zahăr cu porția făină, cu porția mâncare, cu porția. Pe lângă această traumă pe care noi o avem ca și popor, că am fost învățați să primim cu porția și după anii 90, când ne-am trezit cu toate, am început să mâncăm cantități mai mari, poate, nu? Sau mai cu poftă. Sau, nu? Ai văzut că mesele românilor trebuie să fie îmbelșugate, multe, pline. La noi treaba cu stelele Michelin și cu desenele în farfurie nu funcționează. Suntem un popor de mâncăcioși. Da. Pe de-o parte avem această traumă, pe de altă parte există și o traumă transgenerațională referitoare la partea cu înțărcatul. De acolo pleacă foarte multe lucruri. Partea de înțărcat a bebelușului își pune amprenta enorm în stilul nostru de viață și în modul în care noi mâncăm. Pentru că mamele ce făceau? Erau sfătuite de femeile mai bătrâne sau de bunici să plece de acasă. Și atunci ce făceau? Îți luau și obiectul cel mai important, îți luau și iubirea. Și iubirea. Da, îți luau și mâncarea și iubirea. De ce spun că mâncarea este foarte importantă pentru noi ca și specie? Pentru că atunci când trecem de prima traumă, de trauma nașterii, de ce spun trauma nașterii? Pentru că vii dintr-un mediu perfect, în care totul îți vine pe țeavă, la propriu, într-un mediu în care trebuie să înveți să ceri, să plângi, să râzi, dacă ești mulțumit, nesatisfăcut sau înfometat sau te doare ceva. Trebuie să înveți să comunici cu mama ta, chiar dacă nu verbal, prin comportamentul pe care tu îl ai. Și atunci mama ce face? Își pune bebelușul la sân, acolo se liniștește și învață că mâncarea, creierul nostru învață că mâncarea este ceva sigur. Acolo primește liniștea, afecțiunea și poate chiar iubirea. Nu? Acolo se liniștește. Și modul în care este făcută această tranziție își pune impactul în viața, are un impact foarte mare în viața fiecăruia dintre noi.
Dacă a fost făcută brutal, dacă a fost făcută lent, încet, când bebelușul s-a simțit pregătit, poți să explici bebelușului, nu mai este lăptic, s-a terminat, doar că noi nu aveam cunoștințele necesare la momentul acela. Mămicile nu făceau asta, plecau de acasă, ne și abandonau și ne luau și mâncarea și iubirea. Și atunci era o altă traumă. Și ne mai mirăm că mâncăm compulsiv sau că atunci când avem perioade stresante ne îndreptăm spre mâncare? Nu. Supermarketurile. Să-ți amintesc episodul pandemiei când erau golite supermarketurile și de alcool și de băutură. De ce? Pentru că toate acele lucruri țin de zona de oralitate. Bebelușul ce face? Cum descoperă lumea? Duce mâna la gură. Așa descoperă lumea. Da. Și așa se și creează, văzut că majoritatea dependențelor țin de oralitate, de ideea de a duce mâna la gură. Că e alcoolul, că e țigara, că e marihuana, că e... Da. Dependențele țin de ideea de a duce ceva la gură. Așa apare zona de autoliniștire. Îți găsești un obiect care să te liniștească. Da. Și când apare un factor stresor, ne ducem înspre mâncare. Da, uite că acum e bine că avem soluții, putem apela la specialiști. Avem soluții, da. Că înainte nu erau. De asta și ai noștri sau bunicii plecau de acasă. Da. Că nu existau aceste soluții. Luând în calcul toate aceste considerente, de aceea apare foamea compulsivă. Și lipsa de control. Nu poți să controlezi ceea ce nu cunoști. Pentru că nu știi de unde vine. Creierul are nevoie să se liniștească și caută ceva. Foarte fain. Foarte fain. Este ca un gol și apare nevoia de a umple. Și când ești plin, ai umplut. Ai senzația că ai umplut golul. Bine, aia e sațietatea. Glumesc. Da, să știi că sunt oameni care mănâncă și dacă sunt sătui și pleznesc. Acolo e un dezechilibru total hormonal, ghrelin și leptin. Acolo ți-l explic din punct de vedere chimic. Am înțeles. Leptin și ghrelin, hormonii cu senzația de foame și sațietate. Știai că există oameni al căror ADN, apropo de ce ziceam de trauma transgenerațională, care îți spune exact, negru pe alb, în rezultatul analizei la testul de ADN, că poți avea un apetit mai crescut decât media societății? Da, știam, am mai auzit de inclusiv de asta poate să iasă la testele de ADN. Foarte tare. Da. Tu le-ai făcut, nu? Da. Și ți-a ieșit? Da. Da? Și că la naiba, dar nu pot să mănânc cât aș vrea. Da, sunt și eu dintr-o familie de mâncăcioși, da. Da, tu te menții bine. Spre deosebire de oamenii care nu reușesc să-și păstreze pornirile. Și ne întoarcem la ani de muncă în profunzimea inconștientului exact. Și la controlul dobândit prin cunoaștere. Da. Da. Sunt jocuri care te ajută să dobândești cunoașterea? Jocuri pe care să le faci singur. Da. Sau doar observi? Autocunoașterea în afara unui proces de cunoaștere nu are nicio valoare. Am înțeles. Este doar o senzație că poți avea niște insight-uri, că ai citit o carte, poți avea niște insight-uri prin prisma discuției cu cineva, a trezit ceva în tine, dar ăla e primul pas. De aici până la schimbare sunt mulți alți pași, pentru că mai întâi apare insight-ul, apoi trebuie să te doară suficient ca să schimbi ceva, apoi introduci noul comportament și apoi intervine partea cea mai dificilă. Care crezi că e? Acum mă duc cu mintea în altă direcție. Da, nu mi-ai spus care crezi că e. Partea cea mai dificilă este, partea cea mai dificilă este, după toți acești pași, să persiști acolo în schimbare. Să te asiguri că acel comportament rămâne, pentru că altfel apar recidivele și înseamnă că tu de fapt n-ai făcut o schimbare pe termen lung. Da, e un proces. E un proces. Creierul are o plasticitate. Da. Și poate fi modelat, sunt și plusuri și minusuri, dar această plasticitate face ca el să aibă tendința să revină la ceea ce cunoaște. Și atunci dacă nu insiști asupra comportamentului ca să te asiguri că l-ai dobândit și că ai creat noi căi neuronale, nu rămâne.
Și cum îți dai seama că nu mai ai un comportament simplu? Nu-l mai faci? Nu, când e o perioadă foarte lungă de timp în care tu ai rămas constant în același comportament și n-ai avut recidive. Tocmai de aceea un proces psihanalitic durează, pentru că ai nevoie să urmărești toate aceste etape. Și atunci acea zicală că ți ia 21 de zile să schimbi un comportament stă în picioare? Creezi o cale neuronală, dar ca să și rămână, revenim la elasticitatea psihică și atunci Deci nu stă în picioare. Nu. E un mit. E un mit. E un mit. Am înțeles, pentru că apar fel și fel de programe de astea online, schimbă-ți comportamentul în 21 de zile, în 14 zile. Poți să introduci unul nou, dar nu înseamnă că l-ai schimbat pe cel vechi. Nu însemna să fim cu toții președinți și să fim cu toții bine și evoluați și deștepți. De ce nu suntem? Dacă în 21 de zile se schimbă un comportament. Corect. Uite, am ajuns la zona de mituri cu asta. Da. Mai am niște mituri aici pregătite. Primul mit. Poți să spun dacă nu-mi place vreunul? Da. Psihanaliza este doar despre sex și complexul Edip? Nu. Este și despre sex și complexul Edip, printre altele. Este cea mai înaltă formă de cunoaștere și de dezvoltare personală și în momentul în care intri în momentul în care accesezi un astfel de demers, mergi cu toate planurile înainte. Cu toate planurile. Cu relația cu sinele, cu relația cu părinții, cu partea profesională, copii, absolut toate planurile. Nu este lăsat niciunul în urmă, decât dacă pacientul nu este pregătit să acceseze o anumită zonă. Da, asta am Dar psihanaliza își propune să acceseze toate planurile, dacă inconștientul pacientului permite asta. Bun. Mitul 2. Dacă am nevoie de intervenție și să merg la un psihanalist, este costisitoare și trebuie să merg la nesfârșit? Adică pentru tot restul vieții? Aici intrăm într-o zonă mult discutată. Am să-ți spun ce face ca psihanaliza să fie mai costisitoare decât alte psihoterapii. Ok. În primul rând, frecvența. În momentul în care intri în psihanaliză, ca să poți să o faci ca la carte, ar însemna să ai o frecvență mai mare de 3 sesiuni pe săptămână. 4 sau poate chiar 5 ar fi ideal. Și asta o face mai scumpă. Și asta o face mai scumpă prin frecvența pe care o are. Da. Această frecvență este necesară tocmai pentru a dărâma acele bariere psihice și rezistențele. Dacă pacientul ar avea o ședință sau 2 pe săptămână și noi am deschis cutia Pandorei, așa, s-ar putea ca până la ședința viitoare, din următoarea săptămână, să se închidă. Și atunci ai nevoie de o frecvență mai mare ca să poți accesa inconștientul. Stai ca și la fitness. De câte ori ar trebui să fac fitness? De 3 ori pe săptămână, că mi-a zis societatea. Nu, este de câte ori consideră specialistul că e momentul, că sunt săptămâni care trebuie să faci de 2 ori, de 4 ori, de 3 ori sau deloc. Avem și noi în fitness săptămâna de descărcare. Probabil este la fel ca paralelă. Dacă ai deschis cutia, trebuie să lucrezi atunci. Da, lucrezi atunci. Evident că mai pot apărea rezistențe, dar pentru asta există un cadru foarte bine stabilit care te ajută să îți dai seama când intervine rezistența și să acționezi atunci. Asta este un alt mit pe care îl leg de ce spuneai. Psihanalistul stă tăcut, nu spune nimic și doar interpretează vise? Adevărat sau fals? Fals. Total fals. Okay. Într-o lume în care suntem atât de bulversați de tot consumerismul, de tot ce auzim, cu ce trebuie să faci și cum să faci și atâtea sfaturi peste sfaturi și direcții, s-ar putea să ți se pară dificil să te auzi. Și atunci poți să spui că psihanalistul tace. Dar psihanalistul, de fapt, îți oferă spațiu să vorbești, să te auzi și să cauți subiectul pe care vrei să-l scoți la suprafață. Dar asta nu înseamnă că tace. Intervine când e cazul, intervine când sesizează o disonanță, când ceva nu e clar sau poate când ar fi cazul să-ți spună ceva care ar putea să te ducă pe o altă cale, să-ți trezească o altă direcție, un alt gând. Te ghidează. Te ghidează.
Exact. Un alt mit aici interesant. Psihanaliza se concentrează exclusiv pe problemele din trecut sau poate aborda și probleme actuale? Fals. Nu se focusează doar pe problemele din trecut. Nu. În primul rând, se focusează pe materialul pe care îl aduce pacientul. Și dacă pacientul este ancorat într-o problemă care ține de cotidian sau de ceva care s-a întâmplat astăzi, el va vorbi despre acea problemă. Nu pot eu să-i forțez pacientului gândurile și să-i spun, știi, eu astăzi aș vrea să vorbim despre ce s-a întâmplat la 3 ani. Nu funcționează așa. Psihanalistul însoțește pacientul pe drumul pe care el vrea să meargă. Îi arată calea uneori, îi spune poate că drumul acela nu e potrivit pentru tine, dacă e pregătit să audă. Dacă nu, sunt acolo și eu și ceilalți colegi care fac același lucru, suntem acolo să însoțim pacientul și să fim ghid. Ok, ai vrut să mergi pe o cărare mai anevoioasă, a fost alegerea ta, s-ar putea să înveți ceva din asta, poate că ai nevoie să mergi pe acea cărare mai anevoioasă, va fi lecția ta și poate că data viitoare vei ști. Pentru că nu vin eu să fiu directivă și să spun eu consider că e mai bine să divorțezi. Și vine pacientul și spune, păi am făcut ca tine, am divorțat și acum ce fac? Că eu plâng după el sau după ea. Nu e bine. Trebuie să ajungă pacientul la concluzia respectivă și va ajunge. Ghidat de tine va ajunge. Cu răbdare și... Bine. Și cu dorință. Trebuie să fii pregătit să facă schimbare. Da. Până acolo doar își caută sau nu, adună motive și nu doar motive, probabil găsește real motivele pentru care vrea să facă acest pas. Da. Am înțeles. Alt mit. Psihanaliza întotdeauna, între ghilimele, dă vina pe părinți pentru problemele adultului. Adevărat sau fals? Fals. Fals. Da. S-ar putea să se fi născut acest mit prin prisma faptului că merge la origini și la origini sunt aparținătorii noștri, părinții, bunicii sau cei care ne-au crescut. În momentul în care intri în psihanaliză, ești ajutat să înțelegi că poate părinții tăi au fost neputincioși sau atât au știut, dar nu dă vina pe părinți. Mai am unul. Mit. Psihanaliza te provoacă să retrăiești traume într-un mod dureros și copleșitor. Adevărat sau fals? Exclus. Exclus. Este mai mult decât fals. Nu te provoacă și nici nu te forțează să ajungi acolo. Te ghidează către o zonă care poate a fost dureroasă. În momentul în care pacientul se simte pregătit, merge acolo. Este o regresie lentă. Psihanaliza este o regresie lentă. Asta înseamnă că acele cărămizi pe care tu le-ai pus una peste alta ca să creezi ziduri de apărare sunt deconstruite lent, dar niciodată nu rămâi descoperit. Întotdeauna pui ceva la loc prin prisma suportului pe care ți-l oferă terapeutul. De ce ne este frică să mergem să cerem ajutorul unui psihanalist, psiholog, psihoterapeut? De ce ne este frică? Ne este frică pentru că nu suntem pregătiți pentru schimbare, pentru că nu suntem pregătiți să părăsim zona de confort și pentru că s-ar putea să fie dificil. Să considerăm că nu avem resursele necesare să facem față și nu ne imaginăm de cele mai multe ori că, de fapt, de aceea mergem acolo, ca să găsim acel suport, să fim însoțiți și ajutați. Ca să mă raportez la ceea ce ai spus mai devreme, îmi dau seama că și mișcarea este un proces prin care, neplăcut în esența antrenamentul, dar după antrenament te simți foarte bine, la fel și în domeniul pe care îl păstorești, între ghilimele. Practic nu ne place schimbarea, dar după ieșim mai liberi, mai clari, mai liniștiți poate și mai concentrați pe ceea ce avem de făcut, exact, și ceea ce contează și nu mai tragem după noi fel și fel de lucruri din trecut, ca să sumarizez. Ar fi important de subliniat că atât mintea cât și corpul au nevoie de recuperare.
E adevărat că recuperarea minții nu se vede la remene, așa cum se vede în cazul unei afecțiuni, când corpul este atins de o problemă de sănătate, însă și mintea are nevoie de o recuperare intensă. Are nevoie de suport, are nevoie de sprijin, are nevoie să fie activată constant de stimuli pozitivi, are nevoie de resurse. Este esențial să luăm în calcul acest lucru. Altfel, apare o degradare majoră care inevitabil își lasă amprenta asupra longevității, își lasă amprenta asupra calității vieții, asupra modului în care ne putem întoarce împotriva noastră. Cum strigă corpul că nu mai poate? Cum ne arată el asta? Corpul nostru întotdeauna este mai sincer decât mintea. Iar emoțiile neexploatate se simt în starea noastră de sănătate, se simt în insomnii, în afecțiuni cronice, în anxietate, în depresie, de fapt, toate aceste lucruri sunt niște strigăte de ajutor pe care noi de cele mai multe ori nu le luăm în calcul. Poate că ne par poate că par mici, sau și de obișnuite. Poate că par obișnuite, dar ele de fapt sunt un strigăt major de ajutor. De exemplu, depresia este o întoarcere împotriva noastră, este o furie pe care nu o putem gestiona. Adică fiecare semnal pe care corpul îl dă e un strigăt de ajutor și ar trebui să știm când nu mai putem și să ne luăm un moment de pauză, să știm când suntem obosiți să ne oprim și să ne ascultăm mai mult. Liliana, vreau să-ți mulțumesc că ai acceptat să vii și sper pentru cei de acasă să fie adus cât mai multe clarificări în ceea ce înseamnă domeniul de activitate. Este clar, exact cum ai spus și tu, că este o conexiune perfectă și trebuie să muncim la asta, sănătatea mentală și fizică constant. Și chiar și atunci când spunem că am terminat, cu siguranță mai apare ceva nou la care putem lucra în ceea ce privește longevitatea noastră, dar e un domeniu pe care nu l-am privit mulți ani ca să-l introducem în zona de un stil de viață cât mai sănătos, echilibrat, liniștit și așa mai departe. Și de asta am vrut să vii și să vorbim despre el. Mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația. Cu drag, și eu îți mulțumesc. Dragii mei, cam atât din episodul de astăzi. Nu uitați, faceți mișcare, continuați să alegeți cât mai sănătos în ceea ce privește alimentația, odihnă de calitate și nu în ultimul rând, sănătatea mentală. Pe curând!